Nu știu, sunt copii. Hai! Este lume, Antonia. Bine este la toată. Multă lume am venit și pământ ne-am crescut înțelepte. Și nu a fost un penic, așa la pe care a fost penic la pe care. Cine văd acum? Pe noștri scumpi părinți, dragi părinți, bine ați venit! Voinicea a pregătit pentru voi tot ce paradă, bucuroși că se vă vadă. Dar pardon, i-am uitat și încă nu ne-a prezentat. Și spun la toți în sală, eu sper că... Primul prinț dintre cei mici să poftească acum aici. Vă salut respectos, sunt frumos și curajos. Am învins relele toate pentru bună și dreptate. Luptând cu spei fioroși, am salvat să căi frumos. Astăzi e viața cu nevoi, cu frumos și printre voi. Și o prințesă spre aliasă și vă aduce lumină în casă. Dragă mare, prințesa mea e din toate cea mai cea. Și lumea asta toată nu este alta mai frumos. Bine v-am găsit, părinți! Vă salut, drăguți bunici! Am venit și-s fericită, fiindcă aici mă știu iubită. De copii cei cu mici, de bunici și de părinți. De toți care vreau să asculte poezii și basne multe. Și de domnul ambasador, dintre tot ce cel mai bun. Într-o lume fermecată, viața este minunată. Dar capluciile cam mic. Mie îmi place de Eliana, se va da bine seama. De mă cunoștea mai bine, poate mă alegea pe mine. Și acum vom invita Arnald prinț cu aliaș așa. Sunt prețat de împărat, sunt sus de la palat. Nu sunt prea mare, nu sunt prea mic, sunt pus la țărbănic. Mă rog, eu părăm ce sus, mei m-am putat. Hai, pe sus să mă zis, mă rog, Dumnezeu, la Domnul ta, vom te ia lătă. Totdeauna cu mine la minte ora. Este ceea ce știți, știți cu drag lumea ce o întind. Și fiind cu rugăți și de copii îndrăgici. Dar aș vrea să prindu-ți meu să vă arăt ce pot și eu. Lasă gluma mai dândală, este doar la un drăgoar. Mai bine și nu la palat și mâna plânci imediat. Lași telefon, sună la palat imediat. Așa. Este Ioan și Alba de adăpare. Am sunat la palat să vin. Eu sunt prințul cel mai fericit. Pe prințesa mă gândit. Erai simbiul de creștată.
ajungeam pe aici. Fiind aparte, viața Domnului Iisus, a fost un mare ajutor. A trezit din somn prințesa și mi-am găsit aliasa cu merge la palat, la un unt adevărat. Sunteți și voi invitați, veniți și voi la palat, să petreceți cu noi 3 zile sau până anul cel viitor. Eu sunt Arca Căpada, m-am simnat cu treaba, încă sunt cu pititii, m-am plăbit să vin aici. Să trebuie să iubiți părinți, să copii, fericiți, că e mult a suferit. Mama mea nu mai vine, a încercat să mă moară. Însă mâine mare, peste bunii lui Iisete, și peste sete, și ca tine s-a pitit, să iubiți mult pe tine. Poți cu mine o plinjă, să trebuie să arăt de seară. Și-mi tot ea ce m-a frumos, se arată m-a arătat. Am băgat bine de seară, că dacă mă aud de țară, mai putea să mă doar frumoasă, ruptă de soare. Să nu sunt eu medioasă pe fetițele frumoase. O fata... Fata mamă zâmbitoare, ca să fata albă frumoasă. Vreau să mă pot pentru că am fost de neagră. Mamă, mamă, iubitoare! Ce pot plăcătoare! Ce de frumuseți, măi frate, le-aș alege eu pe toată. Aaa, tu l-ai alege. Frăcioară, mai bine mă așteptăm și aici plăcerită. Voi oraș? Nu vă uitați că-ți mii, vă spun că nu știți nimic. Ia-ți din pe brul meu să vedeți cine sunt eu. Seaptă dintr-o lovitură, vă flanșene din singur. Și mai poți scaze, vă spun, stase, vă spun, uriașe, răpun. Și voi nimic nevoie, mare și am lumea la picioare. Poți să prinzi păstrăi și noroi și tot ce vreți. Sta acum într-un palat și se mare împărat. Sunt prințesa cufturoasă, când am vrut să fiu măreasă. Doar să-mi pică de împărat, cum să mă frumărită, cum să mă croită, ce-mi cos haină de zor. Dar ce știu de și eu, asta înseamnă bucăția. Dacă am stat și m-am gândit, că m-am dat seama că am greșit și în vreo să ne asupra să ne ajute Dumnezeu. Fiindcă ghid odată 7-7 prăjituri cu frișcă, ei ce ziceți, nu mai e frică? Când e mare sărăcie, să putea frică să-și fie, dar să vină un alt ideea să nu scapă de necar. Ai ținut, n-am dormit, ține oare n-a trezit, trici frumos, n-a sănătat, ce vrează să-ți strămat. Tatăl m-a din palat, azi de somn s-a desteptat. Ce-o muncă mare, ce-o clim cu micul mare. Vă e greu să vă treziți, vă sărut cu foc pe tate, fiindcă altfel nu se poate. Doamne, ce amator cum să fii cel de șor.
dar mai bine aduc aici plânge din lumea celor mici. Din lumea basmului, pe aripile vântului, purtat de un cal nazdrăvan, se alargă cu volan, cu mintea și curajul său, m-a ajutat mereu la greu. Să înving spunul cel hain, m-a viclean, se dă mândrie plin. Ce cu minciuna a încercat să ajungă mare împărat, cu răul mamu. Dar mereu se lasă, m-am găsit și eu. Marapal nu s-a ferit de omul rău și netestit. Multe mai a îndurat, spune soarte grea, dar dreptatea și curajul mi-au adus întreaga lege. Și prințul meu e fericit, că spun la scrupe de plin, de care te las puberat, când de la nor le-a aruncat, de pe ale cerul și să ne ajute Dumnezeu. Bravo! Sunt ca popii marinarul, încă mănânc spana cu carul. Cine are acum curajul să se lupte cu nănașul? Te cam lași mai verdeace, cred că mergi prea deșteaptace. Stai mai calm, amice drag, când șoșești plicele. Zoliță maravastră, unde sunt mândrele noastre? O mânguță sănătoasă ca prințese de frumoasă. Bravo, bravo, mânguțele! Pe o gură de rai, pe un cer de plai, ne duce, le vin și ne împășelim. Rămâncuțele, gândul nu mai căutat, nicăieri nu vei afla. Mândre fete de român, ce în fără floare își pun. Și în costum național, nu o roche de bar. De vă place aplaudați, că suntem cu toții frați. Ne-am ales într-un mândrus, tot ca prințul de drăguți. Bun de glumă și de fapte, pus pe joc și bun la toate. Să dansăm și să cântăm, cu toții să ne bucurăm. Iar acum vă invităm pe toți la dansă.